Sursa primordială a suferinței este gândirea. Da, gândirea, dorința de a ști și de a judeca lumea în bine și rău, te-a rupt de trăirea pură, de așa zisul prezent și de unitatea a tot ceea ce este. Mintea, gândul deci, gândirea, în căutarea controlului și a sensului, a adus separare, frică și durere. De-aia suferi și de-aia îți spun să stai fără gânduri. Nu știi cum? Vii la cabinet, online 1 la 1 sau în tabere și rezolvăm. Extrem de simplu.